know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on. Și astăzi avem un invitat special. Salut! Astăzi să facem toți My Body Challenge. Și nu, m-a întrebat dacă o las. Bă, da, te-am întrebat. Dar nu m-am supărat. Am câștigat! Mâna, palma, palma, no. Fața, obrazul, no. Piciorul, no. Aici. Da, de altă dată, mai pipăi, ai înțeles? Da, și te-ai făcut așa? Deci, da, așa, da, tu ne-ai mai strâns de mână, normal că ți-ai dat seama. Nasul, urechea! Da, urechea. La ochi. Da. 3, mai ai 2. Deget. Da. Mai ai 1. Așa-i? Da. Palmă. Da. Așa. Nasul, da. Fruncea, da. Palma, care îl de aici, da. Mai am 4. Aici, da. Buda, da. Nasul, aici, da. Nasul, Dat. Bărbia! Da. Aici! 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 Mai pe undeva? Unde? Aici? Aha. Bine. Mai 2. 3. 2. 3. Că ți-am dat aici și aici. Ce? Și aici, da. 2. Vezi, mai 2 mai am. Ociu. Unde? Aici, oare unde? Bine. Mai una. Nasul. No. Aici. Fuck. Aici e burra. Aici. No. Limba. No. Ce? Aici. No. Aici. Aha. Aici.